Care, depresia, cea mai răspândită afecțiune psihică, este considerată boala secolului 21. Cum o putem combate, dar și preveni, aflăm în continuare. Astăzi la Ai Sănătate. Depresia este una dintre cele mai răspândite forme de tulburare mentală și ea afectează de la 4 până la 15% din populație. Psihologul Valeria Crasov ne spune cum să abordăm persoanele cu depresie, apatie sau anxietate. În lumea agitată de astăzi, energia și starea de bine sunt esențiale pentru a face față tuturor provocărilor zilnice. Din fericire, există numeroase produse care ne pot ajuta să ne revitalizăm și să ne simțim mai bine. Facem cunoștință cu top 10 produse care ne ajută să menținem o stare pozitivă de spirit. Terapia cu placa Sadhu este o metodă de tratament alternativ care folosește cuie și plăci speciale pentru a trata anumite afecțiuni ale corpului. Această terapie se bazează pe teoria energiei și poate ajuta la ameliorarea durerii și la îmbunătățirea stării de sănătate. Scrollingul este butonul care a schimbat absolut toată biochimia creierului. Neurologul Olga Gavriluc explică ce este dopamina și în ce mod rețelele de socializare ne scad motivația de a obține succese în viață. Antrenamentul funcțional este unul dintre cele mai eficiente tipuri de efort pentru că dezvoltă mai multe calități fizice concomitent și se bazează pe exerciții care amintesc de acțiunile din viața de zi cu zi. Chemoembolizarea transarterială hepatică este un tratament inovator în combaterea cancerului de ficat. Despre această metodă revoluționară de tratament aflăm din reportaj. Dacă îți dorești o piele ușor arămie, dar cunoști efectele nocive ale bronzului la solar sau expunerea la razele soarelui, poți alege varianta de bronz organic, frumos și sigur pentru sănătate. Alături de mine este medicul neurolog Olga Gavriluc. Bună și bine ai venit la noi! Bună și bine v-am regăsit! Discutăm astăzi despre depresie. Știi că acum se acutizează aceste stări de anxietate, tristețe, în special în perioada rece a anului și de asta consider că este actual să vorbim despre depresie, mai ales că este și boala secolului 21. Am rămas uimită să aflu că de fapt este o boală extrem de prezentă și practic fiecare persoană la un moment dat se poate ciocni cu depresia, chiar dacă nu neapărat din propria experiență, poate cineva din jur să o aibă. Hai să vedem, iată, din punct de vedere medical, da? Când ar trebui o persoană să se adreseze la un medic? Care sunt acele simptome care ne dau de știre că, uite, gata, trebuie să merg la un medic? La ce medic ne adresăm? Și, mai departe, medicul cum poate să pună o anumită diagnoză? Deci, depresia, într-adevăr, este unul dintre cele mai frecvente diagnostice cu care ne întâlnim acum. Afectează orice vârstă, nimeni nu este cruțat și simptomele pot fi foarte variate. Totuși, două și cele mai importante simptome ale depresiei sunt starea de tristețe prelungită sau starea depresivă, să zicem așa, și neplăcerea sau apatia sau pierderea interesului de a face lucrurile care înainte îți făceau plăcere. Da. Acestea sunt două și cele mai importante simptome. În afară de asta, o persoană care se confruntă cu depresia are probleme cu somnul. Fie că nu poate să doarmă, are un somn agitat, fie că invers, doarme prea mult. Sunt persoane care într-un episod de depresie dorm câte 12-13 ore, însă asta nu îi revigorează, adică oricum se simt lipsiți de energie, obosiți, chiar dacă au dormit mult timp. Alt simptom ar fi apetitul. Apetitul de mâncare, ori lipsa lui cu incapacitatea de a se alimenta corect, ori invers. Sunt unii oameni care reacționează printr-o stare de poftă și mâncare permanentă și de obicei o mâncare nesănătoasă. Nu chiar sănătoasă, exact. Uh-huh. Alte simptome sunt gândurile de vinovăție, că eu nu sunt o persoană, să zic, suficient de bună pentru mine, pentru familia mea. Am dezamăgit persoanele din jurul meu. Deci o încredere scăzută în sine. O încredere scăzută în sine. O altă chestie cu care se adresează foarte mulți oameni și care nu își dau seama de fapt că este vorba de o depresie, dar sunt tulburările de concentrare. Nu pot să fac un task de la început până la sfârșit. Parcă am probleme cu memoria de scurtă durată. Uite, așa țin minte tot, poate am o demență.
De fapt, asta este un simptom de depresie. Memoria, suferă memoria de scurtă durată și nu te poți concentra. Și unul și cel mai important simptom pe care trebuie să-l cunoaștem cu toții, nu doar cei care se confruntă cu depresie, dar și cei care sunt în jurul persoanelor depresive? Mai labile, depresive, sunt gândurile suicidare. Uh-huh. Deci gândurile suicidare sunt clar o alarmă pentru orice persoană că trebuie să se adreseze la un doctor. Depresia de multe ori vine, știi, așa, foarte subtil, adică ea este cumva mascată, oamenii nu neapărat înțeleg că sunt în depresie. Și totuși, iată, în cazul în care se adresează deja la medic, da? Există mai multe tipuri de depresie sau stadii de depresie? Le puneți în anumite categorii sau nu? Deci putem să le categorizăm în dependență de severitate, adică câte simptome sunt prezente la persoană, cât de frecvent sunt aceste simptome, facem așa un sumar, să zic, uh-huh. și îl categorizăm ca un episod depresiv ușor sau o depresie majoră, uh-huh. o depresie severă, să zic așa. Mai există și depresia dacă să o catalogăm după recurență, adică un episod sau al treilea episod sau tot așa, uh-huh. adică frecventă sau mai puțin frecventă. Și deja cel mai complicat și cel mai greu de menajat sunt clasificarea în dependență de răspunsul la tratament. Uh-huh. Deci sunt depresii care răspund bine la tratamente, sunt altele care sunt rezistente, să uh-huh. zicem așa. Și atunci, evident că sunt persoanele sunt foarte diferite și managementul acestor persoane este destul de diferit. Dacă vorbim ca durată, depresia, când putem să catalogăm această stare ca depresie? Pentru că sunt persoane care pot să aibă o stare așa mai apatică timp de o săptămână, două. Uh-huh. Vorbim de câteva luni, de câteva săptămâni, cum punem? Deci noi ca și doctor recomandăm, ai avut dreptate, limita de două săptămâni. Dacă două săptămâni avem careva dintre simptomele, hai să zicem cinci dintre simptomele pe care le-am numit anterior, ele persistă timp de două săptămâni și îți schimbă calitatea vieții, adică din cauza simptomelor tu nu poți funcționa, atunci cu siguranță că vorbim despre deja nu un blues, așa, dar deja de o depresie. Uh-huh. Cât de mult este influențată această afecțiune depresia de factorii genetici, dacă se transmite ereditar? Nu neapărat depresia se transmite ereditar. Există o predispoziție genetică. Totuși, foarte frecvent, persoanele care trăiesc cu cineva care se confruntă cu o depresie, dacă un copil își observă părintele fiind mereu depresat sau o soră, un frate, atunci el are de 5 ori mai mare riscul de a dezvolta o depresie în viață decât cei care nu sunt în preajma unor persoane. Din cauza că vede asta, da? În exact. Jurul și uh-huh. nu poți să capeți, nu poți să nu capeți conștiința de subsol dacă trăiești într-un subsol, știi? Hai să vedem în ce situații se administrează preparate medicamentoase și deja se face un tratament medicamentos, pentru că presupun că ar fi și situații când se poate trata un pic altfel, nu? Deci, prima linie, întotdeauna ne gândim, este suficient tratamentul cognitiv, adică terapia la cu ajutorul unui psiholog sau psihoterapeut, sau este nevoie de o terapie combinată. De obicei, cele mai bune rezultate au terapia combinată. Evident, dacă simptomele sunt ușoare, nu sunt frecvente, nu afectează semnificativ calitatea vieții, ca prima intenție ar fi să discutăm cu cineva, adică terapia cognitiv-comportamentală. Da? Dacă asta nu merge, atunci cu siguranță că trebuie să recurgem la un tratament medicamentos de care foarte multe persoane le este frică, de fapt. Uh-huh. Da? Frica asta de antidepresante cumva este foarte răspândită între oameni și justificată, da. Argumentată, totuși nu întotdeauna. Cred că uneori beneficiile tratamentului medicamentos sunt, prevalează cu mult riscul de a deveni dependent și de a avea alte efecte adverse din cauza tratamentului. Vreau să-mi spui pe scurt, iată, aceste antidepresive care se administrează, care ar fi efectul, cum anume ele lucrează, ce conțin ele și care ar fi efectele adverse sau riscurile? Există mai multe substanțe antidepresive. Se consideră că acestea cumva reglează circuitele neuronale din creier prin stimularea de anumiți
transmițători care, uh-huh, zicem cumva, endorfinele și tot așa, serotonina, care ne provoacă starea asta de bine, de fericire. Da? Până la urmă, mecanismul nu este foarte clar. Dar cu siguranță știm că marea majoritate a medicamentelor antidepresive sunt eficiente și multe persoane beneficiază foarte bine de tratamentul acestora. Totuși, problema este că nu apare rezultatul din start. Trebuie să fim siguri, în primul rând, că este vorba de un tratament cu antidepresive. Am o grămadă de pacienți care se adresează și spun, dar eu primesc antidepresive și nu mi-ajută. Nu toate medicamentele sunt antidepresive, există mai multe, chiar dacă zic medicamente de liniștire sau așa mai departe, nu toate medicamentele de așa zise liniștire sunt antidepresive. Dar dacă vorbim despre antidepresive, atunci durata instalării unui răspuns durează cel puțin 2 săptămâni. Uh-huh. Adică trebuie să le administrăm zilnic timp de 2 săptămâni ca să observăm un efect în, în timp. În timp, exact. Și doar după ce am administrat aproximativ 6 săptămâni, putem să spunem că acest tratament este sau nu este eficient. Nu putem să administrăm 3 zile tratament și spunem, mie nu mi-ajută. Olga, eu îți mulțumesc, noi o să revenim la discuție un pic mai târziu, însă acum vreau să urmărim un reportaj, că așa, ca să trecem pe o notă mai pozitivă, o să vedem un antrenament funcțional. Am mers eu și am făcut un antrenament funcțional cu un antrenor minunat. Vedem cum a fost. Antrenamentul funcțional este unul dintre cele mai eficiente tipuri de efort pentru că dezvoltă mai multe calități fizice concomitent. Astăzi am făcut un antrenament funcțional. Am lucrat asupra mușchilor fesieri și a picioarelor. Am lucrat asupra mușchilor părții de sus, mânuțele, pieptul, deltoide, cei care fac mâna foarte frumoasă. Și am făcut exerciții pentru abdomen. Tot acest antrenament a durat foarte puțin pentru că a fost super intensiv. Nu am utilizat nimic utilaj în afară de benzi elastice. Deci, într-adevăr, dacă vrea să ai o sală sportivă acasă, îți este de ajuns doar benzi elastice. Fii atentă! Ne coborâm jos, în plancă, pe piciorușe drepte și mânuțe drepte. Poziția ta, fii atentă! Acum strângem abdomenul, super! Și îndreptăm spatele. Bravo! Fii atentă! Pășim, hop, la 90 de grade. Strângem și iară partea lombară, o punem în netrală. Bravo! Genunchii mai jos, mai jos. Super! Ai ridicat un picioruș și îl tragi în pod. Hop! Hop! Super! Te uiți în jos. În acest exercițiu lucrează tot corpul. Trei, patru, 5. Asta a fost super. Am finisat circuitul și doar cu un elastic, puțină imaginație. Poftim. Eu încerc și îmi reușește, văzând că deja 5 ani sunt în domeniul ăsta, să schimb viața femeilor, deci nu doar să le schimb înfățișarea, dar să le schimb modul de viață, să mănânce sănătos, să se culce mai devreme, să se trezească mai devreme, să aibă un stil de viață mai sportiv, mai activ. Antrenamentul funcțional este un complex de exerciții orientat pe dezvoltarea simultană a mai multor calități fizice, adaptat maximal pentru a fi executat în circumstanțe concrete. Îți arăt 3 exerciții care îți vor face umerii să ardă. Bine? Începem! Primul exercițiu vom face ridicare de elastic în sus, poziția noastră, fii atentă! Vârfurile se uită înainte, vârfurile de la picioare, este. Acum, te uiți în oglindă și îți vezi cum stau fesierii. Fii atent ce facem. Hop, ne-am strâns, ok? Când strângem fesele, se activizează abdomenul și lucrează și abdomenul în timp ce efectuăm exercițiul. Într-un antrenament funcțional, antrenezi mai mulți mușchi.
Deci faci și partea de sus și partea de jos, o faci mult mai interesantă, îți activizezi mai multe părți a corpului, chiar și creierul. Exercițiile care alcătuiesc antrenamentul funcțional amintesc de acțiunile din viața de zi cu zi, dezvoltă organismul din punct de vedere fizic, psihologic și implementează funcționalitatea la nivel de deprindere. Știi ce facem acum? Facem tricepsul, ia câtă lăi! Uite la dânsul și e de frumos! Dacă veniți și vedeți tricepsul de aproape. Da. Ridici barbia în sus, coatele sunt lipite de cap. Fii atentă. Coborâm antebrațul până jos și îl ridicăm până la urmă. Hai, hop, hop. Cred că e timpul să trecem la abdomen. De obicei, fetelor mai lenoase le dau la început de antrenament pentru că la sfârșit nu mai au putere să-l facă. Vom face un super set, cred că din vreo... Hai să vedem. Începem cu 4 exerciții, ok? Și dacă mai avem putere, mai adăugăm cu vreo 2, 3, 4, 5, poate și 10. Cei care își doresc să se apuce de sport și să-și transforme corpul, dar nu au motivația și disciplina necesară, Victoria le spune că... Câteodată nu este de ajuns și dorința, pur și simplu fă. Și atât, adică, da, just do it, adică fă, azi puțin, fă 10 minute, mâine fă 10 minute și, într-adevăr, stai acasă și te gândești, ia că mi-ar trebui niște utilaje, măi, nu-ți trebuie, du-te și-ți iau un elastic, sincer, dar poți face aceste exerciții și fără elastic. Așa. Îți mulțumesc. Cu mare drag, draga mea, cu mare drag. Știi toți mușchii, mi-a plăcut, a fost funcțional, a fost intens. Eu vreau să-i spun că asta e nimic, discutăm cu tine mâine, dar mai degrabă poi mâine, pentru că mușchii te vor durea poi mâine mai tare decât mâine. Am lucrat practic totuși, picioarele și fundul și abdomenul și umerii, și... Da, cu mare drag, cu mare drag, te aștept din nou la mine. Noi am revenit la discuția din studio și în continuare aș vrea să vorbim despre dopamină. Știm foarte bine că acum trăim în timpuri în care avem de toate, avem acces la absolut totul, da? Deci viața este ușoară din punct de vedere al faptului că avem tehnologii, gadgeturi, instrumente, totul absolut există acum și, slavă Domnului, putem să le folosim. Pe de altă parte, avem o altă problemă. Avem o dependență de gadgeturi, o dependență de tehnologii, suntem suprastimulați din toate punctele de vedere, avem o alimentație foarte diversă și, respectiv, trebuie să avem un regim alimentar corect, adică trebuie să avem aceste limite, să ne străduim să nu mergem în cealaltă extremă când consumăm prea multe produse, știi, picante, dulci. Deci există atât de mulți stimulenți încât e complicat să te ții în limite, știi? Și în privința dopaminei, hai să explicăm ce este dopamina, când de fapt se eliberează acest hormon și care este dependența de dopamină, cum se manifestă. Deci dopamina este un neurotransmițător care în contextul aceste teme, să zic, el are foarte multe funcții, de fapt, în organism, dar nu ne axăm acum pe o biochimie avansată, totuși vorbim despre procesul ăsta de stimulare dopaminergică. Da. Atunci când este această dopamină, creierul nostru se simte bine. Fericit. Reward este un cuvânt în engleză. Are recompensă. Recompensă, exact. De exemplu, când ai o problemă de rezolvat și tu ai rezolvat-o, ești fericit pentru că ai o recompensă și iată, în momentul ăsta acest hormon ne face. Fiecare om știe cum a câștigat ceva, un concurs, da, sau a realizat o problemă, are un succes. Și iată, anume succesul ăsta, wow! Uh-huh. Când ai ajuns la scopul pe care ți l-ai pus. Exact. Uh-huh. Ai ajuns, creierul tău cumva a ajuns la... Te recompensează cu dopamină pentru rezultat. Iată, acest sentiment ne-l dă dopamină. Uh-huh. Și acum este o problemă foarte mare. Înainte, hai să zicem, cu 15 ani în urmă, trebuia să rezolvi ceva ca să ai așa un reward. Trebuia să obții dopamină. această dopamină. Și din cauza asta, probabil că există frica asta că generațiile noastre mai... Cele care urmează. De acum, care urmează, nu o să mai vrei să facă nimic pentru că ei pot foarte ușor să primească dopamină, rewardul ăsta, recompensa asta din altă parte. Uh-huh. Asta fiind rețelele de socializare, de exemplu. Acest scrolling, da? Exact. Scrolling-ul este butonul care a schimbat absolut toată biochimia creierului. Uh-huh.
Pentru că fiecare știe sentimentul de scrolling, da. Și cum îți dă așa... Când intri într-o stare de trans, da. Parcă știi, te deconectezi de tot și ești pur și simplu hipnotizat, urmărind informații. Și extrem de bine, adică nu, tu nu realizezi faptul că trece timpul, că afară e frig, că ți-i foame sau chestii de astea, pentru că tu ești acolo și creierul tău se simte bine. Și tehnologia evoluează, adică toți oamenii care lucrează în domeniul ăsta se știe bine că lucrează cu cercetători foarte avansați de la universități celebre, care știu cum să ne manipuleze creierul, respectiv toate rețelele de socializare mai noi. Care apar, care sunt din care ce, sunt clipurile din ce, da, în ce mai scurte. Scurte, cu informații scurte, care ne fac să ne simțim bine, care ne citesc algoritmul, deja, da? Algoritmul știi ce te interesează, ce cauză, da? Noi să ne simțim bine. Și uite așa lucrează, că poți să te pierzi pe TikTok pe foarte mult timp și da. Să te simți bine și nu mai da. Vrei să faci nimic, nu mai și vrei e un pericol, deja e un pericol. Să construiești, să înveți, să... pentru că și așa te simți deci bine. Noi cumva primim dopamina asta din rețelele de socializare și nu avem această motivație de a obține dopamina prin alte modalități. Exact. Ceea ce ar fi de fapt firesc, da. Să-ți pui un scop, să, nu știu, să... Să mergi spre el, să da. Lucrezi și așa mai departe, pentru că știi că există soluții mai rapide. Care sunt alte surse de dopamină, că nu-s doar rețelele? Exact. Mâncărurile, fast food-urile, toate conțin chimie, da. Substanțe nu atât de... Chimice, la fel, care ne fac cumva o dependență de, de ele. Și tot așa mai departe. Tot ce vedem... Toate plăcerile rapide, tot da? Tot ce vedem, absolut. Tot marketingul din ziua de azi se axează anume pe dorința asta noastră care... Da, hai să zic și despre, seriale TV, Netflix, pentru că da. Noi am zis acum de clipuri scurte, dar sunt foarte mulți care, știi, stau și privesc aceste seriale nopți întregi, nu mai au o parte de somn, da. Pentru că se apucă să privească un episod, după care al doilea, al treilea și nu mai termină. Este extrem de periculos. Și atunci, hai să vedem ce putem face, pentru că este înfricoșător, mai ales că avem generațiile care vin, aceste rețele, tu zici că se dezvoltă și este evident că fluxul de informații este tot mai mare și mai divers și mai rapid și mai ușor de accesat. Noi aici trebuie să ne punem niște limite, să cumva să stopăm acest proces, nu? Exact. Din perspectiva mea, nu putem să limităm strict copiii în gadgeturi. Copiii trebuie să aibă acces, pentru că este generația care oricum... O să găsească acest acces. Da. Acces și au nevoie, pentru că ei până la urmă sunt mai dezvoltați, că noi vor avea nevoie de alte skills-uri, alte abilități în viața lor. Totuși, contentul care îl urmăresc trebuie să fie 100% urmărit de părinți. Nu consider că este ok ca un copil să privească TikTok-ul sau Facebook-ul sau Instagram-ul. Nu, în zadar sunt limitele cele de vârstă. Pentru că știu chiar și creatorii de aceste platforme știu ce daună pot aduce unui creier nedezvoltat aceste rețele. Da. Respectiv, rețelele chiar sunt, nu sunt împotriva gadgeturilor, a jocurilor diferite care stimulează creierul, dar anume rețelele de socializare sunt absolut periculoase, da, periculoase pentru copii, pentru că noi ca maturi cel puțin putem să ne punem o limită sau hai să zicem, măcar încercăm. Copiii nu au această limită, ei nu înțeleg dauna aceasta pe care poate să o aibă și respectiv este de datoria părinților să aibă grijă de chestiile. Da, aici vreau să spun despre rețele că mai există și o altă problemă dacă vorbim de copii sau adolescenți, este vorba despre această comparație, acest self-esteem și știm că pe rețele toți își arată cea mai bună versiunea sa, a vieții sale, respectiv copiii de multe ori se pot simți intimidați, se pot simți nesiguri, frustrați, consideră că nu au o viață fericită pentru că o compară cu ceea ce văd pe rețele. Copiii nefiind încă maturi, nu au acest discernământ și respectiv și din punctul ăsta de vedere este periculos. Deci ne punem niște limite foarte clare, în special în ceea ce ține de cei mici și eu zic că este foarte important și noi ca adulți să conștientizăm dopamina asta pe care o primim și să o limităm. Nu zic că nu o putem exclude, dar să încercăm să o limităm, nu? În lume deja există centre de dopamin detox, se numesc. Acolo nu ai voie să mănânci mâncare fast food, nu ai acces la rețele, Netflix și așa mai departe. Și oamenii, deci, au conștientizat că această problemă există, este una mare. Și la fel cum alcoolicii anonimi, știi, au regulile astea de...
consecvență, de da? De consecvență, exact așa sunt create acum și reguli pentru toate. Da, este straniu și fricoșător în ce lume am ajuns să trăim, că trebuie să ne limităm de la niște tehnologii care aparent ar trebui să ne ajute. Exact. Știi, în contextul ăsta vreau să spun că este foarte important ca noi să fim și foarte atenți la selecția informației, da? Deci noi avem informații utile pe care le putem exact. Folosi și e clar că putem să folosim device-urile în avantajul nostru, dar iarăși, să avem o limită. Și apropo și de somn, că tot ești aici, somnul este foarte perturbat de lumina albastră, de expunerea la gadgeturi, deci cu măcar cu o oră, da, înainte de culcare. Ar fi bine cu două, dar măcar cu două ore excludem gadgeturile și luăm o carte. Luăm o carte, stingem lumina de sus, dăm încălzirea mai puțin. Să fie un pic mai răcoare. Mai întuneric, fără ecrane și liniște. Și să sperăm că vom adormi ușor, vom avea un somn calitativ și, de fapt, somnul contează foarte mult pentru sănătatea, asta este evident. Și pentru sănătatea mentală în special. Și pentru sănătatea mentală. Olga, eu îți mulțumesc tare mult pentru toate informațiile. Sper că cei care ne-au ascultat să conștientizeze că tehnologiile trebuie folosite cu măsură, limitat și inteligent. Îți mulțumesc, sănătate, numai bine. Și eu îți mulțumesc, sănătate. Depresia este una dintre cele mai răspândite forme de tulburare mentală și ea afectează de la 4 până la 15% din populație. Psihologul Valeria Crasov ne spune cum să abordăm persoanele cu depresie, apatie sau anxietate. Discut în continuare cu psihologul Valeria Crasov. Bună, bine ai revenit la noi! Vă mulțumesc, bine v-am regăsit! Discutăm astăzi despre depresie, melancolie, apatie, tristețe și toate aceste stări care la pachet ne fac să ne simțim prost. În primul rând aș vrea să vorbim despre cum este percepută depresia aici la noi în Moldova, în mentalitatea noastră a moldovenilor, pentru că am observat așa o tendință în rândul populației de a nu acorda o importanță mare depresiei. De regulă, știi, dacă cineva vede că altcineva este trist, se poate întâmpla ca acesta să-i spună: hei, lasă că o să treacă, hai, ia-te în mâini și va fi totul bine, hai, lasă că nu mai este asta depresie. Și omul cumva de parcă nu îi se acordă importanța acestui aspect, că el se simte într-un fel sau altul. Tu ai observat în practica ta și în general dacă există într-adevăr acest fenomen? Desigur, asta există și oamenii care chiar suferă de depresie sunt deseori stigmatizați sau marginalizați sau neînțeleși. De fapt, depresia este una dintre cele mai răspândite forme de tulburare mentală și ea afectează de la 4 până la 15% din populație, independent dacă acest om este din localitate urbană sau rurală, poate fi la fel afectat de această maladie sau această tulburare. Deci astăzi eu vreau foarte mult să le spunem celor care ne urmăresc că depresia este o afecțiune destul de prezentă, destul de gravă și ea nu este o glumă și chiar trebuie tratată serios. Și în momentul în care observați niște semnale, poate la cineva de alături că ar fi ceva neregulă, încercați să-l ajutați și să înțelegeți că, de fapt, se poate ajunge la consecințe mult mai grave dacă nu se face nimic. Depresia este o formă de tulburare care este foarte greu de depistat de la început, debutul acestei forme. Pentru că se începe de la o tristețe, de la melancolie, de la lipsa poftii de mâncare, cum ai spus tu, și apatie. După care, dacă nu este tratată la timp, nu se iau anumite măsuri, da, atunci omul chiar poate suferi și poate intra într-o depresie clinică. Deci aici este cu siguranță o diferențiere dintre depresie sezonieră, depresie clinică, depresie în dependență de evenimentele care s-au întâmplat omului, dacă el a trecut printr-un eveniment traumatizant sau dacă este o tulburare mentală genetică. Deci sunt foarte mulți factori la care este neapărat nevoie de menținut sau de diagnosticat cu un specialist, după care deja se procede la medicamente sau la o terapie anumită. Deci depresia poate fi din foarte multe cauze. Da. Și mai este și depresia postnatală la femeile care tocmai au născut, cum ai spus, depresia sezonieră, de obicei toamna, când e timpul așa mai urât, avem tendința să devenim și noi mai triști. Însă aș vrea acum să vedem cu ce alte aspecte este legată depresia. Uite, din câte știu, un aspect foarte des întâlnit este lipsa stimei de sine sau persoana nu are o siguranță în felul în care se simte, în felul în care arată, în felul în care se prezintă. Deci această iubire de sine cumva scade foarte, foarte mult în cazul în care suferă de depresie. Da, este bine menționat că nu neapărat depresia percede
devalorizarea de sine. S-ar putea ca devalorizarea de sine să meargă în depresie. Uh-huh. Și sunt în ambele cazuri. Dar cu siguranță este un simptom al depresiei, devalorizare, autocritica, lipsa poftii de viață, insuficiența de a merge înainte sau demotivarea, când omul nu mai are grijă de sine, când nu se mai acceptă pe sine și toate acestea îl urmăresc constant până el ajunge la o stare în care el nu poate ieși de sine stătător și atunci el cu siguranță are nevoie de ajutor. Dar stima sau valoarea de sine vine odată cu timpul în cazul în care asta nu a fost instalat. Este important de conștientizat la moment că acum nu merge ceva bine, eu merg la ajutor. Dar dacă este devalorizat și de către alții, nu știu, de către rude, de către prieteni, ei, mediul în care omul trăiește nu poate să-i accepte forma lui de devalorizare personală, atunci este foarte greu de conștientizat. Și este mult mai complicat de ieșit din această stare mai târziu. Da, aș vrea să discutăm un pic și despre aspectul faptului că depresia, de fapt, nu este o afecțiune foarte evidentă, da? De multe ori ea este o afecțiune ascunsă, nici măcar persoanele care suferă de depresie nu cunosc că o au și, de regulă, se întâmplă foarte des astfel de situații, când o persoană poate trece printr-o perioadă mai lungă de astfel de stări, de apatie, tristețe, lipsă de poftă de viață și așa mai departe, dar ea nu conștientizează că anume este depresie, deci nu pune această ștampilă depresie și nu înțelege că este vorba despre o afecțiune și trebuie să caute ajutor. Uh-huh. Respectiv, aici îmi vine următoarea întrebare. Cum ne dăm seama că ar fi vorba de depresie? Care ar fi acele simptome clare? Care ar fi acele acțiuni sau inacțiuni ale persoanei care ne spun că este depresie aici? Dacă eu aș vedea un om depresiv, probabil că aș putea să-l identific după felul în care el arată. Este mereu obosit, somnoros, nu prea are poftă de mâncare, se plânge pe viață, are stări de apatie și uneori chiar pot să fie atacuri de panică, pot fi asociate cu atacurile de panică. Încă cercănile sub ochi, mereu ar fi tot o simptomatică evidentă. Omul nu prea are grijă față de propriul corp, față de propriile haine, nu mai este îngrijit sau doamnele nu se mai machiază sau băieții nu-și mai calcă cămeșele, crezând că asta nu este, nu văd sens în acest lucru. Încă ce, ei vorbesc cu cuvinte cheie. De exemplu, eu nu mai văd sens în viață, eu nu știu, pe mine nu mă mai bucură nimic, cred că sunt care prea este obosit. Rostul? Da, da, da. Eu nu mai văd motivație să mai stau aici, să mai rămân aici, nu mă bucură nici măcar jumătatea mea. Totul este atât de apatic și nu mai este atât de frumos, nu mă bucură nici soarele. Deci, cu siguranță sunt anumite cuvinte cheie care ei le folosesc, ne dau de știre. Și, da, și pot fi identificate. Uneori persoanele nu manifestă asta, nu? Pentru că sigur, este o stare interioară. Da, este interesant de menționat că noi credem că la această persoană este totul bine și minunat. Uh-huh. Dar ce se întâmplă cu adevărat în viața acestui om, noi nu putem ști decât atunci când noi chiar ne aprofundăm în acest moment. Deci depresia este o tulburare care ne afectează pe toți, indiferent de felul în care noi trăim, independent de mediul în care noi trăim și de oamenii cu care comunicăm. Este un rezultat al unei anumite afecțiuni și, să mă repet, ar putea să fie iarăși un abuz fizic, abuz emoțional, abuz de substanțe, o traumă sau un stres îndelungat la care omul a fost expus. Ar putea fi o tulburare care ar putea să fie genetică. Deci sunt mai multe simptomatici care ar putea percede înainte ca la om chiar să se instaleze simptomele de depresie. Facem acum o pauză în care urmărim un reportaj. Cumva vrem să venim și cu niște soluții. Reportajul este despre acele produse, alimente care ne dau energie, dar și o poftă de viață care ne ajută să fim mai fericiți, că există din fericire și astfel de produse alimentare și atât chiar prin nutriție noi putem să contribuim la acest aspect. Așa că urmărim reportajul după care revenim. În fiecare zi suntem expuși la o multitudine de factori de stres și de oboseală care ne pot afecta nivelul de energie și stare de spirit. Din fericire, există multe opțiuni de produse naturale care vă pot ajuta să vă mențineți în formă și să vă bucurați de o zi plină de energie și entuziasm. Iată 10 dintre ele. Ciocolata neagră.
este o sursă excelentă de energie și de îmbunătățire a stării de spirit. Conține teobromină, un compus natural care poate stimula creierul și poate crește fluxul de sânge în corp. De asemenea, ciocolata neagră este bogată în antioxidanți care pot ajuta la reducerea inflamației și la îmbunătățirea stării de sănătate. Nucile sunt bogate în proteine, fibre și grăsimi sănătoase, ceea ce le face o alegere excelentă pentru menținerea energiei și a nivelului de zahăr din sânge. De asemenea, sunt o sursă bună de magneziu și de potasiu, care pot ajuta la reducerea stresului și la îmbunătățirea stării de spirit. Datorită conținutului lor bogat în grăsimi sănătoase, nucile pot fi o opțiune sățioasă pentru gustarea dintre mese. Fructele proaspete sunt o sursă bună de carbohidrați complexi, care eliberează energie pe termen lung și pot ajuta la reducerea poftei de mâncare. În plus, conținutul ridicat de fibre poate ajuta la menținerea nivelului de zahăr din sânge. Quinoa este o sursă bună de fier, magneziu și potasiu, care pot ajuta la îmbunătățirea stării de spirit și la reducerea stresului. Datorită texturii sale crocante și gustului ușor de nuci, quinoa poate fi adăugată în salate sau alte mâncăruri pentru o masă consistentă și sănătoasă. Semințele de dovleac sunt o sursă bună de proteine, fibre și grăsimi sănătoase, care pot ajuta la menținerea energiei și la îmbunătățirea stării de spirit. De asemenea, sunt bogate în magneziu, un mineral esențial care poate ajuta la reducerea stresului și la îmbunătățirea calității somnului. Semințele de dovleac pot fi adăugate în cerealele pentru micul dejun, în salate sau în alte bucate. Ghimbirul este o rădăcină picantă și aromată care poate fi adăugată în diverse feluri de mâncare sau preparată sub formă de ceai. Ghimbirul conține compuși naturali numiți gingerol care pot ajuta la stimularea creierului și la îmbunătățirea stării de spirit. De asemenea, ghimbirul are proprietăți antiinflamatorii și antioxidante, ceea ce poate ajuta la reducerea inflamației și la îmbunătățirea sănătății generale. Lămâile sunt bogate în vitamina C, care poate ajuta la îmbunătățirea sistemului imunitar și la menținerea nivelului de energie. De asemenea, lămâile conțin o substanță numită limonena, care poate ajuta la reducerea stresului și a anxietății. În plus, sucul proaspăt de lămâie poate fi o sursă bună de hidratare și poate ajuta la eliminarea toxinelor din organism. Somonul. Somonul este bogat în acizi grași omega-3 și proteine, care ajută la creșterea nivelului de energie și îmbunătățirea funcției cognitive. Ceaiul matcha, obținut din frunze de ceai verde măcinate, conține teanină și cafeină care oferă un impuls de energie fără efecte secundare negative. De asemenea, matcha este bogat în antioxidanți și aminoacizi, oferind un plus de beneficii pentru sănătate. Semințele de chia sunt bogate în fibre, proteine, acizi grași esențiali și minerale, cum ar fi calciu și fierul. Ele ajută în menținerea nivelului de glucoză din sânge și la oferirea unei energii pe termen lung. De asemenea, semințele de chia pot ajuta la menținerea hidratării și la susținerea sănătății sistemului cardiovascular. Este important să se ia în considerare și un stil de viață activ și echilibrat, cu suficientă odihnă și activități fizice regulate, pentru a menține un nivel de energie ridicat și o stare de spirit pozitivă. Noi continuăm discuția despre depresie și vreau să vorbim un pic și despre situațiile în care depresia poate duce, din păcate, la suicid. Deci astea sunt situații grave și, respectiv, noi ce putem face cei din jur în cazul în care am observat, știi, niște semnale de alarmă. Observăm, poate, cum zici, că cineva din anturajul nostru nu are poftă de viață, nu mai vrea nimic, nu mai stă doar în casă, stă doar în pat, deci nu are motivație. Și ca să evităm, pentru că știm foarte bine că depresia este legată cu cazurile de suicid, ca să evităm aceste cazuri, ca să putem preveni astfel de situații, ce putem face noi în cazul în care observăm astfel de semne? Cum ajutăm persoana în cauză ca să nu, știi cum, să nu invadăm spațiul personal, să nu fim prea invazivi, intruzivi, dar nici nu putem lăsa persoana așa? Este important să nu o invadăm, mai ales cu sfaturi, spunând ce trebuie să facă, când trebuie să facă și cum trebuie să facă. Deci este un termen
container. Deci noi trebuie să fim pentru ei un container. Omul vine, se plânge, noi îl ascultăm, dăm din cap, spunem că ne pare rău, că suntem aici dacă va avea nevoie de noi și noi tot ce ne dă el nou, noi păstrăm la noi, fără ca să dăm înapoi sfaturi sau recomandări, fără ca acest om să ne ceară. Uh-huh. Am putea să-i fim alături atunci când el chiar va avea nevoie. De exemplu, dacă ar vrea să meargă la plimbare și ne va suna, ai putea să mergi cu mine? Deci este un semnal foarte bun că totul va merge spre bine. Dacă omul se închide și spune că are nevoie de 2 zile de spațiu personal și să nu mai deranjeze nimeni, ar fi bine să-l lăsăm în pace. Dar cu ideea că el cumva o dată pe zi să ne dea un semnal că totul este bine la el. Să ne asigurăm și pe noi că suntem bine. Dar este important să nu îi invadăm și să fim cât mai calm în acest moment, ca omul de alături, fiind depresiv, să știe că este cineva puternic alături care ar putea să-l susțină și să aibă acest curaj de a merge înainte. Știi, mă gândeam chiar acum la un moment, de multe ori noi vrând să ajutăm pe cineva care îl observăm că e mai trist, într-o perioadă mai dificilă, suntem prea pozitivi și încercăm, știi, să venim cu din astea, viața e frumoasă, totul va fi bine, totul va trece. Deci până la urmă ce facem de fapt? Accentuăm această stare de depresie, nu? Nu funcționează asta, cu deci siguranță. Ar trebui să evităm această pozitivitate exagerată, că nu ajutăm în cazul dat, nu ajutăm în felul ăsta deloc. Oamenii în depresie au alergii la totul va fi bine. Pentru că toată lumea asta și spune, lasă că totul va fi bine. Deci nu va fi, sau va fi doar atunci când omul singur va decide că el ar putea să iasă, că ceva merge spre bine. Dar recomandările ar putea veni doar din perspectiva unor specialiști. Niște recomandări foarte clare, unde și cum trebuie să facă. Dar dacă noi, ca parte din familie, vrem să-i ajutăm, ar fi bine doar să fim niște stâlpi emoționali foarte puternici pe care acești oameni pot să se sprijine. Și să-i ascultăm. Da, este important să fie ascultați. Poate nu neapărat ascultați, să stăm doar alături, în caz că ei au nevoie. Dar în foarte multe cazuri iau nevoie de spațiu personal. Păi da, care ar fi metoda corectă de a ne apropia de o astfel de persoană în cazul care vedem că ea este apatică, nu vrea nimic, închide ușa, eu sunt, lăsați-mă. Deci cum ne apropiem? Pentru că totuși vedem că această depresie se accentuează. Vrei să te ajut? Eu sunt aici. În cazul în care vei avea nevoie, mă poți găsi oricând. Sau, nu știu, aș putea să-ți aduc astăzi prânzul la oficiu sau acasă, aș putea să vin să te ajut cu curățenia sau aș putea să vin să te implic în anumite activități. Dar este un fel de, nici nu pot să spun că este recomandare, ca și cum informăm omul că noi suntem aici pentru orice eventualitate. Că există o susținere, un suport emoțional și oricând poate apela la tine în cazul în care ai nevoie. Hai să venim și cu niște recomandări în cazul în care există cineva care se simte că ar fi în depresie. Ce poate face această persoană? Cum îl putem ajuta noi acum? Nu, în primul rând ar fi bine să meargă la un psihiatru sau un neurolog pentru un diagnostic și neapărat tratament medicamentos în cazul în care este un diagnostic clinic. Depresie clinică. După care să găsească un psiholog sau un psihoterapeut cu care va lega o relație de prietenie și de încredere. Psihologul sau psihoterapeutul poate fi din mai multe domenii. Terapie cognitiv-comportamentală sau psihanaliză sau gestalt sau art terapie. Dar este important să-și găsească omul potrivit cu care să meargă înainte. Să apeleze la ajutor de specialitate. Da. Uh-huh. Deci, deja împreună cu specialistul, va încerca să găsească resursele proprii, interioare. Deci, psihologul nu vine cu pastila magică sau cu sfaturi magice, cum să iasă. Într-un fel, încearcă în acest tandem să accentueze propriile resurse. Unde este motivația? De ce ea s-a ascuns? Care nevoi nu au fost satisfăcute? Unde s-a pierdut iubirea față de sine? Ce a motivat ca această depresie să fie instalată în timp? Deci se lucrează la motive, după care se încearcă să se găsească, dar ce îți place? Și trecem de la trebuie la vreau. Nu trebuie să merg la lucru, dar vreau să merg la muncă. Nu trebuie să te duci să faci sport, dar vreau să merg să fac sport. Sportul, apropo, este o chestie foarte bună. În unele țări nu se recomandă sau se interzic medicamentele antidepresive în cazul în care nu sunt asociate cu sportul. Sportul chiar ajută. Da, mai ales că sportul este și modul în care noi putem să stimulăm producerea endorfinelor, deci chiar la modul fizic, hormonal, la modul direct acționăm prin hormonii fericirii, noi evident combatem depresia, așa că... Sigur. În unele cazuri este foarte potrivită art-terapia, când persoana depresivă poate să-și organizeze într-un fel sau altul, sau să-și
exteriorizeze durerea printr-o formă, în lut, în pictură, în dans, în muzică, în teatru, atunci ea capătă o altă formă și are o altfel de experiență și omul trece mult mai ușor. Dar este important de găsit această soluție sau această resursă proprie interioară, la care la fiecare om este diferită. Valeria, eu îți mulțumesc tare mult pentru această discuție. Sper ca cei care ne-au ascultat să și rămână cu câteva informații utile și să apeleze la specialiști în cazul în care fie ei sau cei din jur au depistat că ar avea astfel de simptome, semnale, alarmă, că ceva nu este în regulă. Iar noi acum rămânem cu un reportaj în care o să fac mai multe despre terapia cu placa SADU sau suitul pe cuie. Mulțumesc! Astăzi vă voi introduce într-o tehnică veche de meditație numită terapia cu placa Sadhu sau suitul pe cuie. Această practică este utilizată în mod tradițional de către călugării din India, dar și din alte țări asiatice și este tot mai populară în rândul persoanelor care doresc să își îmbunătățească sănătatea mentală și să își dezvolte concentrarea. Voi încerca și eu această tehnică și să vedem cât timp pot să mențin echilibrul șezând pe aceste cuie. Ca practică, practicarea terapiei cu placa Sadhu constă în poziționarea pacientului pe o placă specială cu cuie. Acest lucru permite ca energie să circule prin întregul corp. Terapia poate fi personalizată în dependență de nevoile individuale ale pacientului și durata poate fi de 30-60 de minute. Conform teoriei zonei reflexe, fiecare parte a corpului nostru este reprezentată pe talpă sub formă de puncte reflexe. Stimularea acestor puncte poate ajuta la restabilirea echilibrului și a funcționării optime a organelor și a sistemelor din corp. Prin folosirea plăcii Sadhu se aplică presiunea pe aceste puncte pentru a elibera tensiunea și pentru a îmbunătăți fluxul de energie și sânge. Această terapie poate fi folosită pentru a transforma fizic și emoțional indivizii care o practică prin amplificarea stării de bine și abordarea holistică a problemei de sănătate. Tehnicile și abordările utilizate variază în funcție de nevoile individuale ale pacientului și pot include ca tehnici cum ar fi respirația, meditația și masajul. Terapia cu placa Sadhu poate fi utilizată pentru a trata o varietate de probleme de sănătate, precum dureri de spate, dureri de cap, anxietate, insomnie, stres și multe altele. Această metodă terapeutică poate fi benefică pentru persoanele care caută o abordare naturală și neinvazivă pentru tratarea problemelor de sănătate. Terapia cu placa Sadhu poate fi recomandată majoritatea oamenilor, cu excepția cazurilor în care există contraindicații medicale speciale. Printre contraindicațiile pentru această terapie se numără diabetul zaharat, insuficiența renală sau hepatică, boli ale pielii, femei însărcinate sau care alăptează și persoanele care iau anticoagulante sau medicamente pentru boli de inimă. Există un risc minim asociat cu această terapie, cum ar fi disconfortul sau iritații ale pielii. Acest risc poate fi evitat prin aplicarea tehnicilor adecvate și prin curățarea plăcii Sadhu. Este important ca înainte de această terapie să discutați cu un specialist în placa Sadhu sau cu un medic. Să știți că nu este de fel ușor cum pare, pe alocuri este chiar dureros, mai ales la început, dar cu timpul, cu cât încerci să respiri mai corect, să te concentrezi, statul pe cuie devine mai suportabil. Ritualul cu placa Sadhu este o practică care implică aplicarea de presiune asupra tălpilor, iar în unele cazuri poate fi util să se efectueze un masaj ușor al tălpilor pentru a ajuta la relaxarea și ameliorarea disconfortului sau durerii. Cu toate acestea, fiecare persoană poate experimenta efecte diferite după aceste practici și este important să discutați orice simptome sau probleme pe care le aveți cu un specialist înainte de a efectua această procedură. Chemoembolizarea transarterială hepatică este un tratament inovator în combaterea cancerului de ficat. Despre această metodă revoluționară de tratament aflăm din reportaj. Chemoembolizarea transarterială hepatică este un tratament inovator în combaterea cancerului de ficat. Despre această metodă revoluționară de tratament aflăm din reportajul ce urmează.
cancerul de ficat reprezintă o maladie oncologică răspândită, este cel mai răspândit cancer visceral, adică din cavitatea abdominală, deoarece apare ca regulă, ca o consecință sau o evoluție naturală a ciroziei hepatice sau a hepatitelor virale. Este situat pe locul 6 după mortalitatea prin cancer pe mapamond, fiind o patologie destul de răspândită și în Republica Moldova. Chemoembolizarea transarterială este o procedură intervențională utilizată în tratamentul cancerului hepatic. Aceasta oferă pacienților o alternativă la transplantul hepatic. Metoda cea mai calitativă sau definitivă de tratament este, din păcate, doar transplantul hepatic. Procedura TACE este o procedură de alternativă care se oferă pacienților care sunt în lista de transplant și le dă o șansă reală pentru a ajunge la transplant, între timp stopând cancerul. Este o procedură care se oferă pacienților care au fost deja operați chirurgical prin rezecție de ficat și cancerul a recidivat și, de asemenea, procedura este indicată în cazurile când nici transplantul, nici rezecția de ficat nu poate fi realizat, iarăși ca măsură de tratament în arsenalul general de măsuri. Ipotetic vorbim, avem un caz unui pacient care are cancer de ficat și trebuie să fie supus unui transplant de ficat. Dar perioada de așteptare este de lungă durată. În cazul ăsta putem veni cu această metodă prin chimioembolizare transarterială, da? Și să blocăm creșterea tumorii la acest pacient. Această procedură poate fi realizată sub anestezie locală sau generală și poate fi efectuată ambulatoriu, ceea ce înseamnă că pacienții pot fi externați în aceeași zi. Pacientul, aflându-se culcat pe masa de angiografie, sub anestezie locală, accesăm artera principală a piciorului drept sau a mâinii drepte, introducem un cateter în artera respectivă și sub controlul angiografului, sub raze rentgen, folosind substanțe de contrast, navigăm prin vasele de sânge ale organismului, ajungem în cavitatea abdominală și selectăm artera principală care alimentează cu sânge ficatul, artera hepatică. Montăm în această arteră un cateter special și prin acest cateter introducem substanță de contrast. Este o substanță iodată care se vede la rentgen, care ne arată cum este vascularizarea ficatului și ne arată care vas de sânge, care arteră duce sângele anume spre cancer. Montăm în acest vas al cancerului un microcateter, un cateter de dimensiuni foarte mici, foarte flexibil și prin intermediul acestui microcateter introducem în artera cancerului microparticule speciale de dimensiuni sub milimetri îmbibate cu preparat chimioterapic. Se acționează prin două mecanisme asupra tumorii. Primul mecanism se introduc microparticule în arterie hepatice care alimentează direct tumoarea și blochează alimentația tumorii cu substanțe nutritive și oxigen și nu permite creșterea tumorii în ulterior. A doilea mecanism atunci când se introduce preparatul chimioterapic direct în tumoare și concentrația preparatului este mai mare decât ar face o chimioterapie sistemică. Este o alternativă foarte bună pentru chimioterapie sistemică, care constă în faptul că pacientul este supus la 4, 5, 6 cure de chimioterapie cu diferite efecte adverse. În cazul procedurii date, nu se introduce preparatul sistemic, deci el nu acționează dăunător asupra întregului organism, ci este concentrat prin intermediul microparticulelor doar la nivelul cancerului și acționează doar local. Metoda oferă pacientului avantajul unui tratament minim invaziv cu rezultate bune, reacții adverse minime, perioada de spitalizare scurtă și posibilitatea de a fi repetată în caz de recidivă a tumorii sau în cazul apariției tumorilor noi. Chemoembolizarea transarterială este o procedură de tratament pentru cancerul hepatic care este larg răspândită în țările cu un nivel ridicat de dezvoltare și este considerată un element esențial în tratamentul standard al acestei afecțiuni, conform ghidurilor medicale moderne. Este important de subliniat că fiecare caz este unic și necesită o evaluare individuală de către un medic specialist. Tratamentul trebuie adaptat în funcție de starea generală de sănătate a pacientului, caracteristicile tumorii și alte probleme de sănătate conexe. Dacă îți dorești o piele ușor arămie, dar cunoști efectele nocive ale solarului sau expunerii excesive la soare, poți apela la bronzul organic, frumos și sigur pentru sănătate.
Procedura de bronz organic este o procedură non-invazivă care ulterior merge pe bază de pulverizare a substanței. Soluția are la bază suc de morcov, extract de zahăr și ulei esențiale. E o procedură naturală care se permite și persoanelor însărcinate, persoanelor care alăptează și persoanelor care au alergie la razele solare. Pentru a obține un bronz calitativ, este necesar să pregătim corespunzător pielea înainte de procedură. E recomandat ca persoana să pregătească corpul foarte bine, să fie efectuat un scrub ușor pe toată suprafața corpului, să atragem atenția la zonele uscate, cum ar fi încheietura cotului, încheietura picioarelor. Epilarea se face cu minim 2-3 zile înainte. Nu este recomandat să fie efectuat proceduri de masaj, proceduri de biorevitalizare, pentru că se ia ulterior, se bronzează și fața și gâtul. Și aici putem să avem proces inflamatoriu. Bronzul se menține 5-7 zile și se spală uniform. Nu rămâne pete și nu rămâne pigmentul. A doua zi se trece la rutina zilnică, se folosește gel, se folosește alte produse, doar că e recomandat să nu fie efectuat într-o cantitate foarte mare, pentru că ulterior se spală mai rapid. Bronzul nu se ia absolut deloc pe haine. După procedură poate să rămână ca un strat ușor de luci, dar hainele se spală. Pe lângă aspectul frumos pe care ți-l oferă, bronzul organic are și alte beneficii. Bronzul hidratează foarte bine pielea și oferă aspect de luci. Specialista ne-a spus care sunt diferențele dintre bronzul organic și cel pe care îl obținem la solar. Este o procedură care nu dăunează, ci ține, care în urma poate să apară lunițe sau pigmentări sau arsuri. Procedura de solar în urma nu este indicată toate tipurilor de piele. Poate să apară urmări ce ține de alunițe sau chiar arsură. Nu este nevoie de foarte multe ședințe. Chiar și din prima procedură se vede efectul imediat după ce pulverizăm bronzul. Persoanele care au o piele foarte deschisă la culoare, ca specialist recomandăm să nu fie efectuat un tonus întunecat, pentru că ulterior să nu fie o diferență foarte mare de la culoarea pielei și ulterior bronzul organic, să fie într-o nuanță naturală. Bronzul nu are un catalog de nuanțe. Ulterior analizăm tipul de piele a persoanei și recomandăm cum ar fi mai corect să fie efectuată. În prima etapă pulverizăm și după care analizăm împreună cu clienta și vedem diferența ce ține de la piele și procedura de bronz. Dacă clientul mai dorește să mai pulverizăm ca să fie o nuanță mai intensă, atunci mai pulverizăm cu o nuanță și se primește un bronz natural. Pentru un rezultat îndelungat, trebuie să ținem cont de recomandările specialistului. Procedura durează în jur de 30 de minute. 15 minute se ia în total cât se face bronzul natural și 15 minute se usucă. După procedură este un strat lucios, ceea ce se efectuează duș peste 4 sau 6 ore, fără gel de duș, cu apă călduță și uniform. Perioada de întreținere este să nu fie efectuat scrub perioada de 5-7 zile cât se menține bronzul, să nu fie aplicat ulei sau cremă, pentru că el ușor merge cu un strat mai gros și poate fi risc de pigmentație. Îți mulțumesc că ne-ai urmărit și îți dau întâlnire pe săptămâna viitoare. Până atunci, nu uita, fă din sănătate o prioritate. Numai bine, pe curând!